Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii martie. Acestea se aplică tuturor celor care au soarele, luna și ascendentul în Taur. Luna martie este de departe cea mai interesantă, profundă și importantă din punct de vedere astrologic, luna a anului 2023. Saturn, care este lordul timpului, dar și guvernatorul cauzei și al efectului sau al karmei, se va muta în Pești. Pluto, care este planeta transformării, care este planeta evoluției sufletului, se va muta în Vărsător. Marte, care a fost o lungă perioadă de timp în Gemeni, unde am văzut foarte bine ce a făcut, acum va tranzita către Rac. Venus și Jupiter se vor afla în Berbec. Haideți să vă dau acum și vești bune despre ceea ce înseamnă toate aceste lucruri. În primul rând, pentru voi dedicat, Saturn va intra în Pești, în casa 11. Peștii fiind ultimul semn din zodiac, vin cu finalitate. Ajungem la concluzii. Peștii reprezintă iubirea necondiționată, reprezintă infinitul, evoluția spirituală, iubirea în sine, iubirea de tot ceea ce există. Peștii ca arhetip reprezintă câmpul unificat de energie din care facem toți parte. Are doi guvernatori, pe Jupiter în astrologia tradițională, dar și pe Neptun în astrologia modernă. Neptun aici, ca și guvernator, poate aduce accesarea informațiilor din planuri mai înalte, evoluție a spiritului, a sufletului, dar și foarte multă visare și posibil naivitate. Neptun este o planetă care dematerializează ceea ce este concret, risipește efectiv. Saturn, mutându-se în Pești, va veni cu o structură, cu organizare și cu un nivel de curățenie apăsat. Va lucra încet și sigur. Saturn nu este acest bau-bau pe care îl descriu astrologii sau nu știu oamenii la nivel universal, ci el vine cu structură, împinge către organizare, către concret, către realism și către maturizare. Casa 11 este casa onorurilor, a planurilor de viitor, a direcției pe care noi mergem, a grupului de prieteni din care facem parte, a statutului nostru social, al cercului nostru social. Până acum, probabil că foarte mulți dintre voi ați experimentat cumva o lipsă a încrederii în voi înși-vă sau v-ați poziționat cumva insignifiant în cercul vostru de prieteni sau nu v-ați știut niciodată locul sau poate ați făcut afirmații de genul oricum nu contează, chiar dacă eu fac ceva, nu are niciun fel de importanță la scară mare. Nimic mai greșit ca această afirmație, pentru că acum Saturn vine și spune contezi la fel de mult ca ceilalți, uite, ăsta este locul tău, este timpul să te maturizezi, este timpul să vezi cine contează cu adevărat în viața ta, pe cine urmărești tu, în online, pentru că vorbim de Vărsător, despre internet, despre media, pe cine urmărești, ce valoare adăugată au oamenii pe care tu îi admiri poate în viața ta. Cine este cu adevărat important rămâne, cine este în viața voastră superficial pleacă. Saturn vine cu un sens ușor de izolare, dar cu o izolare sănătoasă. Va trasa niște limite sănătoase în viața noastră, astfel încât noi să nu ne mai risipim energia în zadar și în van. Saturn anterior, fiind în casa a 10, a pregătit terenul, ne-a arătat menirea, ne-a dezvăluit talentele sau ne-a maturizat pentru ca noi să înțelegem care este menirea noastră în viață și cum putem contribui la nivel social, care este rolul nostru în societate, ce putem primi și ce putem da în schimb. În casa 11 aici, Saturn poate deschide cumva calea către evoluție spirituală, către a ne întâlni maestrul, către a ne afilia la grupuri de oameni care sunt cu adevărat parte din evoluția noastră spirituală,
care vibrează și emit același tip de energie ca și noi și care ne pot susține chiar și în plan subtil către evoluție. În egală măsură, pe data de 23 martie, Pluto va intra în Vărsător. Va intra în casa voastră a 10-a și Pluto este planeta transformării sufletului. Casa 10-a vorbește despre menirea mea, profesia mea, ocupația mea, pe scena largă, pe scena lumii. Va veni aici pentru următorii 20 de ani cu o nevoie de a vă identifica cu adevărat menirea. Va scoate la lumină darurile, o va face încet, pas cu pas, aproape subtil, aproape că nici nu vom realiza ce se petrece de fapt, dar vom ajunge la concluzia că poate ceva nu ne mai definește, că poate nu suntem pe linia corectă a destinului nostru, că poate menirea noastră profesională până acum a fost una eronată sau poate cariera noastră nu ne mai încântă, nu ne mai definește. Pluto va veni aici cu o nevoie profundă de transformare. Va scoate la suprafață, așa cum am spus, darurile. Veți descoperi în voi noi talente, noi moduri de a contribui la societate, moduri de a vă raporta la societate. Foarte mulți dintre voi veți descoperi că veți fi fascinați cumva de lucruri abstracte, poate, sau de un mod de a lucra pe internet, în online, sau de științe, precum sunt numerologia, astrologia și așa mai departe. Pluto este o planetă a puterii, o planetă care domină, care dă putere, dar care și ia puterea. Va depinde fix de fiecare dintre voi cum se va raporta la evenimentele care vor apărea în viața sa. Pentru următoarele 2 luni și jumătate, Jupiter se mai află încă în Berbec, iar acest arhetip susține, această conjunctură astrală susține evoluția la nivel de individ, redefinirea. Cine ești tu pentru ca mai apoi să îți înțelegi menirea și pentru ca mai apoi să te poziționezi corect social în grupurile de oameni potrivite pentru tine, alături de oamenii cu care realmente ai treabă în viața aceasta, alături de oamenii cu care realmente te poți simți bine, te poți simți împlinit și apreciat. Venus se află și ea tot în Berbec și în primele 2 săptămâni ale lunii martie va face o conjuncție cu Jupiter. Va contribui la o expansiune, atât la nivel financiar, dar cât și la nivel spiritual, cât și la nivel de încredere în sine. Marte în Rac va potoli un pic haosul acesta general creat la nivel de comunicare, de știri, de lucruri care au fost transmise, lucruri care au venit către noi, agitația aceasta mentală în care toți ne-am regăsit din august până în momentul prezent și ne va trimite cumva înapoi către valori, către suflet, către ceea ce contează cu adevărat. Haideți să vedem ce ne spun și cărțile. Ce poate scoate Saturn în Pești? Familia și tribul. Exact, Saturn în Pești, în casa 11-a, care vorbește despre grupurile de prieteni, despre cercul meu social, despre apartenența mea, afilierea mea la oamenii potriviți mie. Voi întâlni oameni puternici, voi întâlni oameni cu care mă voi asemăna. Știți zicala aceea, arată-mi de cine ești înconjurat ca să îți spun cine ești sau arată-mi cine ești ca să-ți spun și pe cine ai alături. Saturn în Pești va fi un fel de Contele de Monte Cristo. Va trebui să aveți răbdare și să curățați încet, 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 dar sigur, tot ceea ce nu vă servește, tot ceea ce la nivel mental a persistat acolo ca traumă, din familie, din copilărie, tiparele pe care le aveți în subconștient și de care nu aveți idee. Familia va deveni importantă, schimbări la nivel de familie posibil să apară în următorii 3 ani, să vă construiți o familie sau poate unii dintre voi să vă îndepărtați de familie, ajungând la concluzia că mai bine vă descurcați singuri.
Saturn în pești mai vine și cu o senzație de izolare socială, dar bună, în sensul bun. Practic, atenția voastră va fi luată din superficial, din, nu știu, asta, să vă uitați la televizor, către ceva ce contează cu adevărat, către un sens, către o direcție profundă, care să vă ajute să vă construiți viața solid, matur, concret. Așa. Foarte multe lucruri noi vor începe de acum, din luna martie, să înflorească pentru voi. Vor apărea oportunități noi și solide în viața voastră, care de această dată să devină concrete și palpabile. Veți tranziționa o perioadă de foarte multă liniște, dar și de foarte multă introspecție, după cum vă spuneam. Vă veți redescoperi puterea voastră interioară în următorii 3 ani, începând cu luna martie, și acest lucru este o binecuvântare divină. Veți avea spațiu să înfloriți, spațiu să vă manifestați pe deplin talentul divin pe care îl aveți în voi, în ADN-ul vostru. Unii dintre voi veți descoperi că, nu știu, aveți cum să lucrați sub o formă prin care să intermediați ceva, care să vă aducă un venit suplimentar. Alții dintre voi vă veți clădi stabilitatea. Practic, o veți lua de la început ca bază, vă reconstruiți baza. Se deschide o nouă linie temporală pentru voi, un nou vortex energetic prin care de această dată să ajungeți la menirea voastră. Toate aceste lucruri, vedeți, sunt în funcție de puterea voastră interioară și înțelepciunea acumulată până acum, pentru că ați fost expuși foarte multor situații și pentru că acum aveți experiența necesară să o faceți. Cartea gri, culoarea gri, care spune finalitatea este inevitabilă. Trebuie să vă reclădiți un sens realist, trebuie să vă ancorați în concret și să renunțați la visare, să renunțați la așteptările pe care poate le-ați avut de la oamenii din jurul vostru, pentru că acelea nu erau reale. Proiecția voastră nu era solidă, așteptările voastre poate nu au avut cum să fie îndeplinite sau întoarse, pentru că Neptun în pești dă o doză de naivitate și de iluzie. Mi-am făcut niște iluzii deșarte în privința unor lucruri care nu erau reale. Sau m-am bazat pe o idee, m-am bazat pe o trăire. Foarte mulți dintre voi veți găsi inspirație în grupuri și veți ajunge cumva să știți la un sens de autoritate în domeniul în care voi activați. Fie vă luați niște certificări, fie totul se stabilizează. Pentru următorii 20 de ani, lucrurile vor deveni concrete și reale în viața voastră. Pană din aceea, full, gândește înainte de a judeca. Exact după cum spuneam, Neptun poate v-a trimis cu gândul către lucruri care nu erau realiste, către oamenii nepotriviți în viața voastră, iar acum Saturn aici vine și bate cu un ciocănel mic în perete și vă spune: aici tu îți vei găsi o cale, dar trebuie să depui un efort, trebuie să scoți la suprafață cu obiectivitate, să vezi lucrurile exact așa cum sunt, nu cum poate ai vrea tu să fie. Voi lua 5 cărți pentru că avem 5 săptămâni.
Această schimbare care se produce acum, cosmic vorbind, astrologic vorbind, să știți că pentru voi este o renaștere. Unii dintre voi veți reveni clar asupra lucrurilor pe care le aveți în viața voastră și le veți curăța, veți reevalua comportamentul celor din jur, comportamentul familiei, celor dragi, modul în care voi vă prezentați în societate, serviciul pe care îl aveți. Nu vă veți mai putea duce la un serviciu doar de dragul de a merge acolo sau pentru a vă câștiga existența. De această dată veți fi cumva împinși să alegeți lucrurile care vă fac și cu adevărat plăcere, care vă sunt de real ajutor. Roata destinului. Veți avea niște alegeri foarte importante de făcut. Ce veți alege voi începând cu luna martie va dăinui foarte mult timp. Modul în care voi vă redefiniți acum va avea un impact pe cel puțin 12 ani de acum încolo, cu Jupiter care va tranzita în întreg cercul astrologic și cu Pluto care va sta în casa voastră a 10-a pentru următorii 20 de ani. La nivel de iubire, cât dau și cât primesc pentru a mă simți bine. Saturn în Pești vă va face conștienți, vedeți că are aici ceva pe ochi, de cât dați și cât primiți. Pentru că a existat aici, evident, o temă a neîmplinirii la nivel de suflet. Îți poți rescrie viața. Toate aceste lucruri, pentru unii dintre voi, se vor întâmpla mai repede decât ați așteptat sau le puteți voi face să se întâmple mai repede decât s-ar putea întâmpla în mod normal. Judecata și roata destinului aici vă mai spun, ia-ți timp. Cavalerul de bâte este o energie, un arhetip foarte iute. Ia-ți timp și cugetă la lucrurile pe care cu adevărat le dorești, pentru că le vei obține, dar va trebui să trăiești cu ele pentru o foarte lungă perioadă de timp. Aveți niște cărți superbe. 6 de bâte spune recunoaștere la nivel public, recunoaștere în comunitatea în care eu trăiesc, recunoaștere în grupul meu de prieteni. Sunt o autoritate sau sunt un om de încredere, sunt un om apreciat, sunt vizibil în ochii lumii. Mai luăm încă 5 pentru a vedea ce putem rescrie. 5 plus 5, 10, pentru cei care mă urmăriți, am vorbit despre 10. Dragii mei, aceste tranzite pentru voi vor aduce în viața voastră acum ieșirea din mentalitatea de victimă, ieșirea din convingerea că nu puteți face ceva pentru voi și pentru a vă îmbunătăți viața. Marele preot vorbește despre structură. Este o carte a Taurului, guvernat de Venus. Venus este în berbec. Ba da, tu decizi cine ești, tu decizi pe cine ai alături. 2 de monede îți spune că trebuie să cântărești bine, să analizezi bine lucrurile pe care le vrei în viața ta. Pentru că aici am moartea care spune, ești într-o perioadă de tranziție. Lucrurile în viața ta se vor schimba fără dar și poate. Nu vei putea preveni această schimbare pentru că este ceva cosmic care ne va impacta pe noi toți. Pentru ca Pluto să termine cercul zodiacal, durează 250 de ani. Ultima dată a stat în Capricorn 14 ani. Deci uitați-vă unde erați voi acum 29 de ani, pentru că acum 29 de ani Saturn a mai fost în Pești, și unde erați voi acum 14 ani. Și porniți de acolo cu structură.
Este important să porniți de acolo cu structură, iar 7 de bâte vorbește la nivel profund spiritual despre trasarea unor limite clare, pentru că mă risipesc, 7 de cupe, mă risipesc, mă implic în foarte multe lucruri, risipesc energia, atât la nivel social, cât și la nivel de iubire, fără sens. Mă implic să ajut oameni care apoi dispar din viața mea fără urmă, poate. La nivel de relații de iubire, aici văd o căsnicie sau o relație ca și o căsnicie, pe care acum veți fi împinși să o analizați clar, pentru că aceasta trece prin transformări și veți avea opțiuni dacă să mergeți mai departe sau nu. În următorii 3 ani veți fi supuși unor teste care clar vă vor pune la încercare relația și nu vă veți putea opune. Marele preot cu judecata aici spune că vă puteți recăsători dacă ați fost căsătoriți cu cineva, dar de această dată să analizați situația astfel încât să știți ce vă doriți acum, pentru că înainte ați făcut-o imatur, iar acum este timpul să aveți o abordare sănătoasă, să vă spuneți și voi punctul de vedere. Energia lunii martie pentru voi este una foarte bună. Puteți acum avea succes în relație, puteți acum să vă reconectați cu cel sau cu cea la care voi vă gândiți, pentru că astrele vă susțin, dar reapariția cuiva în viața voastră este strict pentru ca voi să înțelegeți exact dacă acel cineva este bun pentru voi sau nu. Nu va dăinui această poveste în timp dacă ea nu este menită să dăinuiască. Da, se poate reapropia cineva începând cu luna martie de voi, dar dacă structura pe care această relație a fost clădită nu a fost una solidă, relația este menită să meargă pe drumul său. Nu vom mai putea opune rezistență. Poate voi veți încerca să apărați relația, poate voi veți încerca să vă opuneți schimbărilor care apar în viața voastră și veți fi confuzi și veți traversa perioade de cumpănă emoțională pentru că nu veți înțelege ce se petrece. Lucrurile se vor petrece înspre binele vostru, pentru binele vostru. Familia. La nivel de familie, vă construiți o familie sau ieșiți dintr-o familie? 6 de bâte. Familia voastră cumva va fi o temă importantă în luna martie sau începând cu luna martie. Puteți avea familia pe care o doriți. Vă puteți găsi persoana potrivită vouă. Aveți de 2 ori 6 de bâte. Îi veți recunoaște din mulțime. Persoana respectivă vă va recunoaște din mulțime. Se încheie lunga așteptare. Ieșiți din ceață, da? Am nori și soare. Iese soarele. Însă, când îi veți întâlni, veți fi legați la ochi. Veți avea senzația că lucrurile sunt frumoase, da? În perioada și în faza de infatuare. Dar lucrurile sunt mai mult de atât. Veți fi testați. Pentru a vă asigura că ceea ce iubiți este real sau că cine vine în viața voastră este real și vă iubește. Nebunul. Voi, dragii mei, sunteți într-o fază de noi începuturi. Nebunul vine și cu naivitate, cu nebunie, cu impulsivitate, cu zvâcul acela de a mă încrede în oricine și oricum, de a-mi pune încrederea în cineva. Saturn de această dată te va împinge să-ți pui întrebări, mai mult ca oricând. Merită sau nu merită ceea ce-mi doresc? 6 de spade. Merită să merg mai departe sau trebuie să mă vindec? Pentru că înțeleg, săbile sunt element de minte, mentalul.
de gândire. Înțeleg de fapt acum ce se petrece în viața mea. 6 de monede. Aveți 6, 6, 6, 6, 6, este armonia sau declinul. Și atunci Saturn va zgudui. Dacă voi vă faceți alegerile inconștient și nu realizați, poate că lucrurile vin din familie și că nu vă dați seama. Vedeți că am aici judec și după aceea ne-a apărut judecata. Nu îmi dau seama de ce până acum am avut încredere în atâția oameni în jurul meu și toți m-au trădat sau toți m-au lăsat la greu sau poate nu am prieteni. Pentru că tot timpul dădeam mai mult și aveam încredere în cine nu trebuia și ajungeam să fiu rănit. Iar de această dată am ocazia să evaluez aceste aspecte importante din viața mea pentru a mă bucura de binecuvântările pe care le are Universul, dar pe care nu le văd, pentru că Neptun în Pești îmi creează confuzie, iluzie. Am avut așteptări de la persoanele nepotrivite, de la persoanele care nu se puteau ridica la înălțimea așteptărilor mele, în primul rând pentru că eu aveam așteptări și nu ar fi trebuit să am, și în al doilea rând pentru că ei atât trebuiau să facă, iar eu trebuia să învăț din această interacțiune. Subconștientul vă joacă feste, frica și tristețea, frica de singurătate, frica de abandon, teama de respingere, frica de a nu fi iubit, o relație posibil mai anevoioasă cu mama sau o indisponibilitate emoțională a mamei sau pur și simplu o nepotrivire energetică. Aceasta este carte care guvernează arhetipul Pești în tarot. Aici o am pe mama, casa 12-a care aparține peștilor în cercul zodiacal. Este și perioada intrauterină, începutul și sfârșitul. Din pântecul mamei am preluat, am venit deja cu programul teamă de abandon, frică de singurătate, frică că nu m-aș putea descurca singur, teama de a fi văzut, teama de a nu fi iubit. Persoanele pe care voi le-ați avut până acum la relația de iubire v-au activat acest program atunci când a fost momentul potrivit, pentru ca voi să îl ștergeți, să îl suprascrieți din mintea voastră, din conștiința voastră, pentru ca vouă să vă fie de fapt bine. Am cavalerul pajul de cupe, care spune că cineva poate intra în viața voastră, dar că va depinde de voi de această dată cum se manifestă. Clar, cineva își caută drumul către voi și este conform așteptărilor voastre. De ce spun așteptărilor voastre? Pentru că, în general, voi taurii aveți așteptări, dar la nivel concret, adică pe voi vă ajută materia. Și se repetă roata destinului. Se vor petrece lucrurile exact așa cum trebuie pentru ca voi să ieșiți din blocaje. Uite-l. Și pe regele de cupe. Vine cineva către voi, dar va trebui să trasați niște linii sănătoase. Nu va întârzia să apară, să știți. Va depinde foarte mult de voi cât de repede manifestați, dar lucrurile acestea vor fi puse în calea voastră. Practic, lucrurile pe care voi vi le doriți în viață există deja. Voi, când veți fi pregătiți, veți ajunge lângă ele. Așa manifestăm, asta înseamnă legea atracției. Mai luăm o carte aici. Soldatul, ordine și disciplină, structură la nivel mental și puterea de a mă apăra sau de a avea un cuvânt de spus. În primul și în primul rând, ordine și disciplină și transformare. Putere mai înseamnă putere. Puterea de a o lua de la început. Pentru că o veți lua de la început. Nu mă credeți pe mine? Luați cărți și citiți și descoperiți singuri. Lucrurile acestea sunt deja programate pentru noi pe cer și se vor întâmpla. Iar liberul nostru arbitru, pentru că la voi Saturn intră în casa 11-a, va juca un rol foarte important. Saturn în casa 11-a, pentru că acolo are și domiciliul, va fi o energie blândă. Nu vă va zgudui pe voi așa cum a zguduit anul trecut berbecii, spre exemplu, sau cum a zguduit umanitatea
sau cum ați zguduit în ultimii 3 ani, berbeci. Talismanele. Mărul cunoașterii și tonul. Veți avea parte de foarte multe revelații spirituale, de grupuri de oameni cărora vă veți afilia pentru comunicare și pentru creștere spirituală. Veți descoperi noi pasiuni în voi, noi talente ancestrale, să știți. Noi talente, efectiv, veți descoperi pentru unii dintre voi că aveți talent la muzică, talent la desen, concret, real. Abundență și prosperitate o luați de la început, dar trebuie să înțelegeți voi că aveți liberul arbitru, că aveți puterea să o faceți. Mi-a apărut de 2 ori 7 de bâte. Aveți puterea să o faceți. Nu veți rămâne pe bancă în parc singur peste noapte. Trebuie să vă recăpătați încrederea, dragii mei tauri. Strălucire. Veți fi remarcați în relația de iubire sau dintr-o dată cineva din trecut acum vă va găsi foarte atrăgători. Lucrurile pentru voi se vor întâmpla un pic mai repede decât ritmul cu care voi sunteți obișnuiți. Voi sunteți un element de pământ fix. Comunicare, veți primi niște vești în luna martie pe care va fi nevoie să le analizați, să vă folosiți atât intuiția cât și mintea în luarea celor mai bune decizii legate de abundență, de moșteniri, de prosperitate, de serviciu, bani, carieră. Veți traversa perioade armonioase, vă puteți extinde la nivel de profesie, carieră. Clar, cu Pluto în Vărsător vor fi mișcări în acea zonă pe care nu le veți putea evita. Iar aici sunteți bine. Uitați, vă arăt ca să... Aici îmi lipsește un N în spaniolă sau N sau bine în română. Bine, sunteți bine. Tu ești bine. Tu ești bine. Aici mai poate însemna și bai, închideri, tu închizi. Închizi cicluri karmice foarte puternice. Saturn este lordul karmei. Inițiala G, H, B, Q, U, T, X, Z, B, I, E. Ei și tu. Și aveam semnul balanței. Se vor redefini foarte, foarte, foarte mult cercurile de prieteni, grupurile de prieteni. Persoanele pe care până acum te bazai pot să dispară din viața ta și apar altele, dar cu adevărat importante pentru tine. Vei fi foarte ocupat, zei, vei porni pe un drum spiritual, să știi. Tu vei înțelege care e puterea ta, tu vei înțelege că ești parte din conștiința supremă divină și că ai foarte multă putere în manifestare. Barbecue. Unii dintre voi s-ar putea să descoperiți că poate aveți alergii la nivel de sănătate, alergii interne, mai ales la proteina animală. Harghita. Ceva ce are legătură cu centrul țării. Cu un centru. Veți avea treabă cu un centru. Sau dacă, indiferent de țara în care locuiți, în centru se va petrece ceva. Axa spațiu și timp. Vă repoziționați pe hartă, unii dintre voi vă relocați, vă schimbați domiciliul, țara, orașul sau poziția socială, urcați, evoluați la nivel de statut social. Atenție la alergii. Atenție la alergii. Deci văd aici cuvântul bube. Atenție la alergii, la iritații, la dermatite, la lucruri care vă irită. Atenție de ce vă irită. O iritație pe piele vorbește despre anxietate de separare, are legătură cu Saturn și aveți și acest program în subconștient de care nu sunteți conștienți. Anxietate de separare, teamă de singurătate, abandonul. UE și Italia mai văd aici, poate au legătură cu voi, dar nu numai. Un continent, unii dintre voi puteți să schimbați continentul, alții dintre voi țara.
Pentru alții dintre voi aveți grijă la provocări cu transporturile, mijloacele de transport. Alții dintre voi veți face o achiziție importantă pentru voi. Unii dintre voi vă veți cumpăra casă sau pământuri, terenuri. Cineva clar, la nivel de iubire, poate reveni în viața voastră, fără discuție, dar poate deveni o închisoare sau o eliberare. Eu vă mulțumesc tare mult, sper să vă fi fost de ajutor și să înțelegeți că lucrurile care se petrec acum pentru noi sunt la nivel de umanitate, la scară largă, nu le vom putea ocoli. Mai bine să fim preveniți și să facem noi conștient pași către vindecare și către evoluție. Vă îmbrățișez cu drag, să fiți bine și să aveți o lună martie minunată. Pa, pa!